Bună ziua, dragile mele! Am descoperit un alt model care mie mi s-a părut extraordinar. Dacă și dumneavoastră vă place, la fel de mult ca și mie, haideți să-l facem împreună. Vom începe cu alb. Luăm după croșetă și pornim cu cercul magic. Deci luăm față, iar capătul firului îl ținem cu mâna dreaptă și îl dăm pur și simplu după deget. Introducem croșeta, tragem fir, luăm jete, 1, 2, 3. 2, 3. Va trebui să avem 4 grupe de câte 3. 1, 2, 3. 2 grupe. 1, 2. O strâng puțin. 1, 2. 3, 2 sale și ultimele 3. 1, 2, 3. Și avem 4. 1, 2, 3, 4. 2 sale. 3. Tragem fir și închidem. Acesta este primul rând. Strângem și pornim cu culoarea roșie. O să plec din acest plan pentru a ascunde firele. Două, 3, 2, 1, luăm și firul. 1, 2 și din nou 3. 1, 2, 3. Bun. 2 sale și din nou 2 grupe de câte 3 aici. 2, 3, 2 sale și din nou 3. 2 sale
Aici din nou două grupe. Două zale. Două zale. Și din nou aici două grupe. La câte 3. Două. 3. Două zale. 1, 2, 3. Tragem direct. Și închidem. Bun, dragilor mele. Acum va trebui să mergem mai departe cu negru. Vom pleca tot dintr-un loc mai îndepărtat și vom face aici tot două grupe de câte 3. Aici va veni o grupă de 3. Nu, aici va veni o grupă de 2. 1, 2, 3. Ia să băgăm și ața. 2, 3. Vreau să prind capetele firelor aici sus, pentru că la rândul următor va veni bătut și nu se ascunde definitiv. 3 cu 3. Două zale. Aici am făcut 2. Două zale. Și din nou două grupe. Aici câte 3. Haideți să prindem și firul. Trei. Două zale. Și din nou 3. Două zale. Aici am făcut 2, merg și 3. Două zale. Și din nou aici două perechi. De câte 3. Mergem așa până la capăt. Da, dragile mele, am terminat și cu rândul negru. 1, 2, 3. Tragem și închidem. Bun. Acum vom veni cu rândul verde. Acesta. 3, 3, 3, 3, 3, 3. 2.
Da, uitați, aici am greșit. Trebuie să desfac și să reparăm. Se mai întâmplă. Bun, ne vedem la rândul verde. Trage la mele. Așa arată până acum. Acest model este foarte frumos. Mergem mai departe cu verdele. Eu îl țin așa. Eu așa m-am obișnuit. Mi se pare mai simplu. Deci îl țin cu degetul. Introduc aici la mijloc. Și apoi îl introduc pe 1, 2, 3. Luăm după croșetă și în lucru introducem simplu și capătul firului nostru. Iar aici la mijloc îl putem prinde, deoarece la rândul următor aici se bate și se ascunde foarte, foarte bine. 1, 2, 3, 2, aici la mijloc 3, 2, următoarea căsuță 3, 2 zale, iar aici la mijloc 2 duble de câte 3. 2 zile la mijloc. Două zile. Luăm jeteu. 2, 3, 2 zile și așa vom merge până la capăt. Am terminat și rândul de cu verde. Putem foarte bine să-l lăsăm așa și să ne prindem cu alte pătrate. Eu, în schimb, am mai făcut și rândul acesta pentru că vreau să le unesc și să fac o husă de telefon. O să lucrăm și husa de telefon împreună, dar putem să lăsăm așa ca și pătratul bonicii cu acest model și să venim cu una lângă alta. Cu acest model de artizanat. Mie mi se pare că este un model foarte frumos de artizanat. 1, 2, 3. Tragem și închidem. Și tăiem. Bun. Acum vom merge cu rândul de alb. Următorul fel.
Vom porni tot dintr-un mijloc, tot cu alța ținut așa. Vom face două zale. Asta ține loc de un picioruș. Nu vom mai lua după croșetă de data asta. 2, deci un picioruș plus una, 2, 3, 4 în același loc. Iar acum în fiecare picioruș vom face câte un picioruș simplu. Și automat introducem și firul nostru de ață. Deci avem fiecare picioruș. Iar aici la mijloc vom face un picioruș. Să-l strâng mai mult. Bun. Iar acum în fiecare picioruș aici, aici, aici. Două, 3. Iar acum vom veni aici. Iar acum în toate cele 3. Iar aici la mijloc. Aici iar în fiecare. Iar aici 4. Acum vom avea 3. Aici la mijloc una. Și așa mai departe. Acesta este rândul de pe margine. Vă doresc spor la un lucru, dragile mele. Ne revedem într-un alt tutorial. Dacă v-a plăcut modelul meu și cum vă explic, vă rog dați-mi un like, nu vă costă nimic. Și puteți să vă și abonați. La revedere, spor la lucru!